Andreea! Te pleznesc eu pe tine? Învelește-te! Unele persoane nu-și permit să-și dea pe tot corpul. Ia uite! Andreea! Și n-ai prosoape? Uite-l pe ăsta! Uite-l ăla roșu din sacoșă! Faci poză? Păi și lăsac. Ia să mă acolo să faci poze. Poze? Vii în pauză să facă poze ea. Vino, George, pleacă mă. Nu stai acolo, nu stai așa cum se mișcă. Eu îi spun că nu se mișcă, ea se mișcă. Nu filmez. Nu parcă ești copil de la mic. Mai vine un drăcușor mic, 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 mic. Ia, uite pe mea. Mama, până cu ales, bine că o s-a sculat. S-a dus bietul copil după colacul lui Andreea. Da, că el mi-a cerut singur lui ales, și acolo e singur. Dacă e frumos așa cu armură. Ne-am pozează cu Alex. E fantastic. Uite obos umflat aici. Nu. Ba da, gata. Asta e a meu.